Ultimele ore, fraților, mai puțin de 24 de ore până la eveniment. O să avem și o repetiție azi la ora 6 și înainte de lansare tot am luat alte randări, am schimbat, le-am făcut. Mai schimbăm pe speech, mai adăugăm, mai facem, dar e ceva frumos. Chiar este ceva frumos. Se lucrează din greu. E un proiect unde trebuie să fie totul perfect, ca anunțul ăsta să aibă ecoul pe care trebuie să-l aibă, pentru că ăsta e un anunț care se face odată la niște zeci de ani. Adică un asemenea lucru se întâmplă extrem de rar. Să vină cineva, un grup de persoane și să zică că se face o nouă stațiune. E ceva total aparte. Trebuie să fie pe măsură tot ce se întâmplă. Plus astăzi trebuie să lucrăm și la marketing în continuare. Să plece către influenceri, postări cu Planeta, cu... Ce să mai... E de muncă, dar e frumos, sincer. Sunt foarte grateful pentru ce fac. Dar ideea că asta e cea mai importantă, că asta vreau să folosesc poza de prezentare peste tot, în comunicat presă tot. Deci trebuie să o facă, pe asta e prioritatea 0. Aia top-down e mai puțin importantă, dar asta e must. Să o facă urgent, că am nevoie să dau mai departe. Domnul Preda, la ce lucrezi? La lansarea Nibiru, clipul individual, nu live-ul. Va fi live-ul și va fi și un clip postat cu prezentarea proiectului. Cum e materialul? Băi, arată foarte bine, doar că nu cred că s-a uitat un pic în locație cum arată, că trebuie să schimbăm cam tot din VFX, toată locația. Stâlpii ăștia nu mai vrea să fie stâlpi. Cine nu mai vrea? Și Eli. Nu-i place cum arată stâlpii. Stâlpii trebuie să devină niște ecrane și să vedem cum facem asta. Aici pe jos podeaua nu este chiar Apple style cum se dorește să fie clipul. Nu cred că Apple au gropi în podea. Ce să faci? Glume? Nu glume, mă. Că ei ziceau nu era vorba de glume, că să spun ceva drăguț de tine. Ok. Bine. Și mă gândeam, o să trec când ajung eu acasă de seară, trimite eventual și ție să stai cu părerea. Bine, ok. Cred că e cazul. Da. Bine, tati. Te iubesc, îți simt. Și eu vă iubesc mult. 2 ani de muncă, ideea era de mai de mult, dar 2 ani, să spun așa, de muncă mai intensă, se materializează mâine, într-un eveniment care se anunță interesant. Laurențiu săracul nu mai poate. Băție, mai trebuie un om. Că acum Laurențiu face și Bișpriz și Nibiru, partea de marketing, de contabilitate, whatever, de financiar pe marketing. Vezi că mi-am băgat cardul și în Meta și în Google Ads. Și o să vină niște facturi, se debitează cardul automat, așa, și Bișpriz și banii de top-up și ăia 3% sunt aici, real. Deci... Da, știi, îmi place jegul ăsta jos aici, nu poate fi drept. Da, nu poate fi fără jeg. Pare că e jeg. Nu poate fi, nu știu, mai seamless chestia. Nu, e ceva greșit aici. Se face prost. Ia dă-te așa, că vreau să încerc o chestie. Dă-te un pic, că vreau să văd dacă poți să faci din 2D, 3D. Și mă gândesc așa. Dacă dai track motion. Așa se făceau alea. Dacă Google ar fi omule, mai știți? Dar până și ăsta mi se pare că durează prea mult. Dracu, dar chestia e că el oricum ai face, el nu o să-ți înțeleagă perspectiva, el îți dă doar un met, sau poate să-ți dea și un solid. E 2D, nu e 3D, nu înțelege că... Hai să încercăm cu Mocha. Să vedem ce putem face, măcar să ducem un clip la bun sfârșit, să vedem cum iese. Păi da, dar nu știu cum se trimite din Mocha în After, asta nu mai știu. Hai să încercăm cu Mocha, facem 4 raturi, pui un video sample, orice fel de video, doar să testezi și vedem cum arată, da? Și dacă ar fi roz toate stelele. Vorbesc eu cu Olga sau vorbesc eu? Pentru ce?
Întreabă asta. Cât trebuie? Aici cu 200. De mii? Da. De euro? Da. What the fuck? Păi 160.000 sunt arbici. Corect. Când întâmplă să-mi avansă, deci apă să puteți fac aici. Da. Atunci... Bă, la site ar trebui pus asta într-un chenar sau ceva, că e ca pura trecerea asta de la alb la negru. Adică ori faci un gradient foarte mare ca să ajungi cât de cât la culoarea cerului, da? Ori o pui într-un chenar cu rounded corners, că nu-mi place cum arată acum. Hai că te întorci? 10 minute. Dau și eu o tură pe acolo. Hai. Da, trebuie să punem scaune care înțeleg, ca să poată să pună și băieții mei camere, că trebuie să o filmăm în seara asta, ca și cum ar fi live. Da, da. Bine? Da, da. Pa, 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 pa. Ce faci, Edi? Ai reușit ceva? Mergem la One, unde avem mâine evenimentul, să vedem cum stau băieții. Și la ora 6 astăzi facem repetiție cu prezentare, cu absolut tot. Bro, deci prezentarea, nu mai am nicio altă modificare pe ea, am dat tot ce era de modificat. Trebuie făcut... Eu, acum la site, dau pe lume, că... Păi da, Bine, prezentarea o are și trebuie puse animații, îmi trebuie PowerPoint-ul până la 6, practic, asta îmi trebuie mie. Da, știi. Eu o să lucrez la site până la 5 jumate, că stau 15 minute de one tower și să fac cât pot aici, că nici n-am mâncat. Nici Bine. n-am făcut azi. Păi, acum că mă gândesc, nici eu n-am mâncat nimic azi, deci, da. Bine, hai. Deci sunt obișnuit, ok, te pup. Te pup, pa. Asta mă, că e fasting pentru mâine, se îngrașă porcul în ajun sau, mă rog, străbește porcul în ajun, de fapt. Mereu am asta, fac, dacă am o apariție importantă, mă trezesc o zi înainte, după o săptămână de burger, de smash-uri, de astea, adică, doamne, gata, nu mai mănânc. Am plecat acum de la birou, fix acum. De ce? Și unde te duci? Mă duc la One Tower să verific un pic cum evoluează lucrurile și după aia mă duc în cartier. Ideea e că ăla de la a ajuns în București și zicea Țone dacă ne vedem cu el ca să-l închidem pentru nimic. Nu am absolut niciun timp de așa ceva. Să vină mâine și oricum dacă își dorește, nu e ca și cum nu-și mai dorește și peste 2 zile. Da, ok. Da, bine, mersi, pa, pa, pa. Să mă ajut să evolv. Pune camera cumva ca să pot fi cu toate. Nu la tricourile cu Nibiru, să le dau la echipă să le poarte. Trebuia să le trimite la influencer, sincer, dar n-am mai avut timp. Să-mi bat picioarele. Păi și pe unde se intra, frate, că nu mai știu aici. E de marfă. Ați văzut că de marfă, că... Uite câtă marfă. Bună! Dai și mie drumul, te rog? Să rămână. Și nu ne oprim. Bună! Să purtați mâine. Sunt toate dimensiunile. Hai, vor, Daniel. Să rămână. Bună ziua, bună ziua. Vă salut. Voi sunteți de la video? Da. Salutare. De la video playback, nu? Nu de la live. Nu de la live. Da, ok. La live sunt băieții în regie deja. Bun. O să puteți monta camera după ce se montează? Da. Auziți, băieți? Cred că e târziu să întreb, dar la Red Ora n-aveam ce să-i mai facem să fie totuși 16 pe 9? Că mie așa din ochi mi se pare că mai încăpea un rând. Trebuia să fie mai încăpea un rând, să fie 16 pe 9. Mi se pare că fix un rând mai Știu încăpea. ce zici, dar problema nu e de încăpul rândul, ci că nu stă stec. Cum adică nu are structură? Da. Te cade? Se compactează ultimul rând de jos, se tăpește. Zi-mi exact rezoluția. Da. 4096 pe... Imediat, 256, avem o 7. Pe 1080
1792. 1792. 4096 pe 1792. Bun. Și deci n-avem ce să-i mai facem sus, n-avem ce să-i mai punem. Să-i facem 16 pe 9, nu? Ok. Auzi, mă, pe mine mă seacă totuși că nu umplem tot redul și o să avem stânga-dreapta negru. Și mi se pare că nu o să arate bine. Nu crezi că am avea cum să adaptăm în sensul în care să punem noi acer negru stânga-dreapta ca să ne asigurăm că e Simres sau Galaxie sau whatever pe rezoluția lor de aici? Să mai dea stânga-dreapta margini aere. Să facă ceva easy, nu să ajusteze tot contentul. Adică, unde ai... Diana? Deci, v-am adus 2 cutii de tricouri cu Nibiru. Vreau toată lumea echipată până mâine. Câte sunt? Nu știu dacă avem pentru toți, dar cred că avem. Mai ales operatorii, adică prioritizăm cei care se văd între așa. Prompterul vine la 6? Că trebuie să punem pe un televizor din ăla, da? Regia, unde o pui? Super, minunat. Și mai am nevoie de încă ceva pentru mâine, te rog. Am nevoie de două grafice foarte simple. Și imaginează transmisiunea live, care e 16 pe 9, da? Și vreau să dau un cadru de split screen. Cu mine să mă văd și eu, să se vadă și prezentarea. Screen mirroring, cum ar veni. Hai să mergem, Nevor. Diana, mă întorc, am plecat. Mă, trebuie schimbată toată prezentarea pe redul ăsta. Eu știam că redul are altă dimensiune, mă gândeam că punem bare negre stânga și dreapta, dar nu o să se vadă bine cu bare negre. Am nevoie de poza aia ca de aer, ca de oxigen. Bine, bine, hai. Pa. N-are oboseală în ea de zici că-i pe buton. Jennifer Lopez a cântat J-Lo aseară în București. Eu n-am fost, dar cred că a fost tare, sincer. N-are oboseală în ea de zici că-i pe buton. Jennifer Lopez în ea de filme americane. Mai discutăm și a zis, e puțin și de buget, dar nu e problema principală. L-am convins că i-am mai scos din cadre. Ce faci acum? Tot pe ele? Eu acum nu fac crafter. Eu am mai trecut o dată prin el să scurtez tot, să mai tai, să văd unde mai pot salva. Aștept de la Eric, dacă nu e ok de el sau zice că nu poate, ne punem și le facem noi în stilul cum ți-a arătat tu doar. Pe telefon arăta foarte bine, zic. Da, pe telefon da, dar pe ecran mare nu arată chiar așa de bine, adică se vede că e fake și... Bine! Da, e. Bine, pa, pa! Pa, Florin, mulțumesc! Pa! Mersi mult! Nu te apuca acum, dar mâine dimineață te rog să pregătim niște grafice 4x5 de Instagram cu logo Nibiru, monocrom cu logo ăla... Întreabă pe Navarro ce logo să folosești la Nibiru și să scrie așa Welcome to Nibiru și logo Nibiru și după aia logo partener. Astea pentru 4 parteneri. Hai! Da, condu tu. Dar stai un pic. Deci uite, așa sunt cu ăsta, vezi? Da. Și cravatele sunt mașină. Pe ai cotasesul, iubire. Te-ai dus tu pe dincolo să iei cadru cinematic. Rău, ce faceți? Cum sunteți? Ce faci din hai? Ce zici? Uite bine, eu m-am îmbrăcat ca de mâine că și filmez, de-aia sunt. O să-mi pun și o cravată și în prezentarea asta o să stea cineva de la noi ca să-ți dea output-ul de prezentare, corect? Ok. Output-ul de cine dă enter. Ok. De pe un laptop de-al cui, dar nostru, presupun. Al meu, să zicem, da. Prompterul aici
și între ele prezentarea aici. A, tu crezi că el dă crop aici, mă? Da, el dă crop la... știu dacă e calitatea mai bună. Ia să mă duc să mă uit. Da, tot nu e vreun foc. Și planeta asta nu e... Ce? Păi nu, mai fă pentru sare, Edi. Nu se vede bine. Hai dăm Alexandra prin ea. Să facem niște slideshow-uri pentru fiecare ecran independent. Află tu dimensiunile și îți dau eu pozele și faci niște slideshow-uri. Poate eventual faci niște pan așa, stânga-dreapta. Poți să le faci tu, dar îi zic la ăștia că nu le mai fac, că sunt 5 slideshow-uri de poze, adică... Doi, probă, 2. 3, 2. Bună dimineața! Este o onoare să fiu astăzi aici în fața dumneavoastră. Știu că mulți v-ați rupt din agenda ca să veniți aici, dar credeți-mă, ceea ce urmează va merita din plin. Ne vedem mâine dimineață, o să fiu aici la 8 în locație. Voi ne vedem direct aici, uite, la 8, nu mai vii Arne, că o să montez de vreme, a început să plouă. Mai repetăm, mai dăm încă o dată. A picat animația la prezentare, să face să nu mai pice. Ne vedem mâine dimineață, v-am pupat. Bună dimineața, frații mei! Suntem aici la One, deja de o oră jumate aici, am făcut repetiții, urmează să mai repetăm. Este 9:43, la 10:30 începe să vină lumea și la 11:11, cu speranța că o să vină destul de multă lume ca să putem începe la ora planificată, este marea dezvăluire. Ne aflăm aici cu domnul Netejoru, care ne face freza. Auzi, dar să nu mă faci rinsă pe spate, să nu faci vreo de-aia. Fă-mi cum o faci de obicei. David, trebuie să păzești foarte bine celălalt tricou în caz că se pătează ăsta sau orice. Auzi, domnul Fadi acum repetă, s-a rezolvat prezentarea? Dacă mai e timp, facem toți. Bun, aveți textul pe prompter, textul ăla de ți-am zis că e intermediar, de fapt este final, pentru că Fadi nu mi-a mai dat alt text. Acum descarc prezentarea. Bun, și știi ce vreau de nu să facem? Vreau să facem așa. Vreau să trecem prin toate videourile. Am uitat să zic de ăsta. Ăsta intră la 11 și 11 fix. Deci nu intrăm direct în prezentare la 11 și 11. După ce e gata video. După ce e gata cronometrul ăla, intrăm întâi în ăsta. Ok. Și după aia intrăm în prezentare. Bun, hai să facem așa. Facem în felul următor. Dăm galaxie, dăm counter să-l vedem, nu așteptăm tot counterul, dăm să-l vedem. Dăm video ăsta, așa, deci dăm toată ordinea. Intru eu pe scenă, prezentarea gata, o facem regată, da? Practic o repetiție regată. Sunt gata să o dăm regată? Bun, avem galaxia. Perfect, acum a început counter-ul, o să înceapă la sunet piesa aceea. E ora 11 fix la 11 fix îi dăm. Dar galaxia trebuie să rămână, Dănuț, pe acele ecrane. Că a dispărut? Nu, la ăsta doar asta, ce vezi, asta e bun acum. Așa, perfect, exact așa trebuie să fie. Da, că dispăruse. Bun. Acum s-a făcut ora 11, să zicem, oprește muzica și intrăm în videoclipul cu alb-negru. Și după aia în prezentare, n-are sunet, trebuie să aibă sunet din prima. Fete și băieți prin 5 continente, întreagă aici prietenii dragi. Ați văzut ce au spus toți tinerii din videoclipul de la început și lucrul acesta se simte. Hai să vedem puțin ce opțiuni există astăzi în România, ce alternative oferă țara noastră pe litoral. Noi suntem Nibiru.
E o mare onoare să mă aflu astăzi aici, în fața dumneavoastră. Vă mulțumesc din suflet. Din o nouă stațiune pe litoralul românesc. Bine ați venit în Ibiru! A fost elucidat misterul Bilei Roz, care a invadat mediul online în ultimele zile. Vor avea spaniolii Ibiza și grecii Mykonos, dar nici noi nu ne lăsăm mai prejos. Cel mai amplu proiect privat din istoria turismului estival românesc. Situată între Costinești și Tuzla, noua stațiune ar putea însufleți turismul într-o zonă lăsată acum de izbeliște. Noua stațiune va fi amplasată între Costinești și Tuzla și promite să revoluționeze litoralul românesc. Stațiunea va include o promenadă uriașă care va avea în fiecare seară spectacole, artiști, va fi ca un carnaval continuu, experiențe culinare excelente. Cel mai mare club de noapte din lume va fi acolo. Că și am trecut lucram cu el, lucram pentru asta și nu era așa stresat. Anul ăsta a fost foarte stresat, sincer. Și cu Beach Please-ul și cu Nibiru, mai ales cu Nibiru, că e un proiect super mare. Și sunt curios ce se întâmplă anul viitor, nu? O să fie bombă. S-ar putea să fie și mama anul viitor la festival, să aibă locație fixă. Așa că, vino Nibiru! La tot GTO ați dat voi invitații? Ca influenceri? Tot, George, Tănase, tot ce există. Ok. Da, cum să rog, mai fac content și cu Alexia, îl ajută și pe el, suntem ăștia ai noștri. Ideea e că urmează o săptămână acum puternică de content zilnic, de daily-uri. Eu fac daily-uri, nu ca tine. Moșul meu. Scuza-mă pe mine, David. Făceam și eu daily când aveam 16 ani. Și mai fac pentru mine. Ce mai abăriști? Nu, 15 ani aveam, nu 16, la 16 m-am lăsat. Da, mă, la 16 ani m-am lăsat de daily când alții se apucau, băiatul meu. Nu mă susține de absolut, doar nu crede nici măcar o secundă în mine. Nu e adevărat. Îmbunzi tot ce înseamnă TikTok, YouTube, Instagram. Stațiunea va fi construită între Costinești și Tuzla și se... Bă, unde ți-a fi de rămiu? Mamă, ce mascată ești, ca la mascați. Tu cum îl vezi, mă, îmbrăcat? În blugi de seară? Îl vezi în blugi de seară? Nu, stai aici să hainele de zi. Mamă, câte haine. Ideea e că eu nu știu unde are românul ăsta blugi. Adică el are doar pantaloni de in, uite-te puțin revoale, vină încoa. Are numai pantaloni de in, pantaloni de ăștia obosiți. Sunt fix pantaloni de copii bătrâni. Adidas și sunt aici, bro. Deci, băi, la niște Adidas super tare, are foarte multe perechi de Adidas tari. Dar nu prea le mai poartă. Mie îmi plac foarte mult ăștia lui, bă, frate, sunt superi Adidas ăștia. Nu star rău de tot, sunt frumoși în spume. Mamă, cât de frumos sunt cu aia. Deci, doar modelul ăsta și ăștia mai îmi plac foarte mult ai lui. Ăștia cu strap, gen. Dar ăștia sunt un pic cam obosiți. Deci, eu i-aș vedea așa. Ori ăștia în picioare, le lăsăm jos. Ăștia tot purtat. Ăștia acum așa la bișpi și mi se par tari. Putem să încercăm și așa, că știu că îi plac destul de mult. Ce? Mai tare. Hai că le luăm mai multe perechi și vedem cum facem situațiile. Și mi-aș încerca un pic sincer și cu ăștia, dar mai tare așa. De ce am luat jos, nu? Stai că acum văd că ce Edică le face el. Craturile vieții. Dar ce a făcut, a plecat? De la ora asta? Ce? Să te apuci de băut? M-aș apucat să beau așa un pic, nu? De ce n-am băut aici atunci? Te-ai speriat de mine? Nu, m-am obișnuit. Vrei și tu la Fine Store pe aerogări înainte să... Ține! Stai așa, că nu puteam să nimeresc cu Shift. Vreau să apăs Shift și nu ajungeam de ea. Dar era drăguț. Nu mai poate de dragoste, băi, pisica asta. Nu mai poate. De iubire. De iubire! De iubire, unde te duci, puiul meu? Unde vrei să scapi tu, puiul meu? Vrei să explorezi muștere, să mănânci muștere. Păi degeaba țin că frumos. Ia să vezi. Da, iubește de moare. Păi dacă e așa, ea vrea să se uite și apa afară. Mă, tu n-ai voie să fugi după muște, că sari balconul și te pierzi și nu te mai găsim niciodată. Aceste poze pe un rimbo alb sau într-o hară cumva foarte albă, da, într-o încăpere foarte albă, cu nimic încărcat
și toate pozele să fie alb-negru, singurul lucru color din poze să fie această sferă pe care o să o punem în post-producție, care va fi cât camera de mare, cumva, adică ceva, o sferă supradimensionată, care va fi mereu acolo, știi? În toate pozele, se vede jumătate, se vede cu totul, poate unii sunt lângă ea, unul pune mâna pe ea, nu știu, o să ne tot jucăm cu chestia asta. Mulțumesc mult, uite, te sun că chiar mă gândeam că aș avea nevoie de serviciile tale tot în legătură cu proiectul acesta. Nu te țin mult, facem o discuție scurtă și ne auzim după aia eventual. Ideea e că noi avem acest nibiru.net, un site care acum e doar un site de prezentare al proiectului, destul de încărcat ca viteză de loading, care animații și chestiile astea HTML5, dar nu are SEO deloc, adică nu avem pe nimeni pe SEO, n-a fost gândit să fie SEO și vreau să rancheze bine, mai ales imaginile, să-mi rancheze în Google Imagini cu stațiunea, știi? Da, asta te-am sunat pe chestia asta. Te-a trimis nouă ala de ce pula mea faci, mușa? Bine, pula mea! Iane, scrie Shelly Nibiru! O pupăm pe mama Davidenko. Bravo, băi! Scrie Nubiru, a scris Nubiru, mă. În fine, poate s-a grăbit și ea cu aia. Păi, dar multă lume spune Nubiru. Păi vezi? Multă lume spune Nubiru. Poate așa numele. Nubiru? Da. Nubira, cum era. S-a emoționat mult. Era, mă, dar... Păteam că nici nu le-am mâncat. Bă, Nubira, noi eram o mașină, visez eu, de la DU. Ăstea? Da, frate, Nubira. Uite, Nubira avea, nu era... Mătușa mea avea Nubira de asta. Și n-am numai Mi-a pus și după aici ciocrit? Da, ți-a pus. Unde e? Aici, la Nubira. Normal. Păi, băieți, asta vă zic, bă, frații Și mei. Reynard? Da, ți-am adus și... Love at first bite. Dar pisica cealaltă unde? O să vină Nibiru, ce crezi? Fac multe chestii, dar eu personal pot da o proof pe această ciocolată Dubai mâncava așa. E Shelly Proof? Shelly Proof? Au. Ce bine am mâncat. Asta mai târziu. Aia o Nu, asta o arunci, babe, nu lași aici urâtă. Urât ești tu cu masca aia pe față. Urât ești tu fără mască. Dacă mai comentezi, închid live-ul. Bună! Hello! Ce faceți? Hello! Salutare, maestre! Bine venit! Bună! Sherry, îmi pare bine! Oh, salut, ce faci? Hai, Sherry, nice to meet you! Ce faci, moșule? Te pup! N-aveam cum să te ratez, adică mersi mult că ai venit, bro! Bună! Sherry, îmi pare bine! Imediat! Sherry, îmi pare bine! Ce faci, mă, că mi-ai pura? Mi-ai furat nerve azi? Te îngură, să te fut! Bună seara, bună seara! Vreau să vă mulțumesc din suflet că ați venit în număr atât de mare astăzi aici. Vorbim aici de o sală plină de oameni din industria creativă din România. Se află aici o parte semnificativă a ceea ce înseamnă industria creativă din această țară. Artiști, actori, producători, videografi, fotografi, editori video și aș vrea să aud un rând de aplauze pentru voi. Pentru că fără voi e genul de proiect care se întâmplă odată la câteva generații și anume o nouă stațiune. Construim o nouă stațiune pe litoralul românesc. Bine ați venit în Nibiru! Dați-mi și mie un microfon. 2. Maestre, urmează party, o să facem un after frumos, așa că nu plecați nicăieri, strângem toate scaunele și începe bahaosul, da? Vă mulțumesc încă o dată că ați venit, rămâneți aici că urmează o seară pe cinste. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. What a mind to rhyme and to hype me, it feels good when you know you're down. A super dope homeboy from the Oak Town and I'm known as such, and this is a beat you can't touch. I told you, homeboy, you can't
can't touch this. Yeah, that's how we living, and you know you can't touch this. Look in my eyes, man, you can't touch this. Yo, let me bust the funky lyrics. Fresh new kicks and bands, you got it like that. Now you know you wanna dance, so move out of your seat and get a fire girl and catch this beat while it's rolling.